Pagoda Beach Dong. Am ajuns aici. Este o blendare, ca să zicem așa, amestecare între natură și piatră. Un loc foarte încărcat, așa, cu o energie frumoasă. Sunt tot felul de oameni care o să vă ceară o taxă. Noi am acceptat-o, dar am negociat-o. Vă rog să remarcați frumusețea drumului. V-am promis că revenim cu imagini din gară. Se anunță trenul nostru că vine și întrebarea serii. Unde mergem? 1, 2, 3, 4, 5, 6 și ne baricadăm aici ca să nu mai urce nimeni. Acum o să ajungem la vagonul restaurant. E vechi trenul, se vede că e cam vai de capul de asta. Era chiar lângă noi vagonul restaurant. Bună dimineața, oameni buni și frumoși. Ne-am început ziua la micul dejun aici în ogradă la domnul unde stăm, la homestay. În cei 13 euro avem și micul dejun inclus, cu omletă. Genunchiul ăsta arată un pic unsuroasă, dar nu e chiar așa, e chiar foarte gustoasă, cu ceapă. Plătite la prima oră și fresh de mango și de pineapple cu lime. Foarte bune și gustoase de la prima oră. Îi dăm intensiv pe vitamina C, că vrem să ne protejăm de anumite răciri. Pe aici cam toată lumea behă în jurul nostru și vrem să ne asigurăm că totul va fi ok. Motocicletele s-ar putea să luăm una astăzi, să începem să explorăm, pentru că avem o grămadă de locuri frumoase pe care le avem în agenda. Și nu înainte de toate o să mă bag și la un tuns până la urma urmei. Este doar 10 lei tunsul aici, deci merită. Mori mi face și frecție de 10 lei? Frecție? Da, frecție la gâlci. Aș vrea cu mentol așa. A few moments later. Alex s-a dus la salonul de înfrumusețare. Nu era departe. Noi eram aici și salonul era acolo. Mereu am emoții când se tunde așa în locuri străine, dar ce să faci? Dacă te tunzi la chelie, nu o să mai fim împreună. Ia uitați ce frumos el începe să arate. Iar după ce m-am tuns, Iasmin își reglează pălăria, pentru că este un pic cam mare. Și doamna ne ajută acum să vedem cum se face reglajul. Reglajul fin. Deci ai prins mișcarea, nu? Deci o prinzi cât trebuie, cât e mărimea corectă și după aia închizi. Yeah. Now you can see. Aha. There we go. Excellent. Good now. Good. Super. Ai și forma aerodinamică când mergem pe motocicletă, zici că ești rachetă, te pui așa. Dar nu merg cu motocicletă, îmi iau casca. Seamănă cu, uite, doamna așa la bicicletă și e corectă, dar pleca pe șosea. Yeah. Îl știi pe Raiden din Mortal Kombat? Am dat pe aia, am zis 50, am zis good. Da? Deci am dat 50, am dat bine, deci că am dat prețul corect. Îl știi pe Raiden din jocul Mortal Kombat? Nu știu jocul Mortal Kombat. Oh, hai să ți-l arăt acum, ia. Pagoda Beach Dong. Am ajuns aici, unde la intrare suntem întâmpinați de această frumoasă poartă. Avem și un lac pe partea stângă, care se continuă și pe partea dreaptă, cu niște, evident, nuferi. Și sunt foarte curios să văd cam cum arată templul de aici. Am văzut destul de multe imagini cu el. Hai să intrăm. După ce trecem de această poartă impunătoare, ajungem la primul monument pe care îl putem admira, și anume statuia Iasminei la umbră. Iată, aici ne-am adăpostit un pic, căci este un pic cam cald. Într-adevăr, se spune că e bine să avem și o ținută, numai că aici Iasmina că am fost singura care s-a preocupat să-și ia colanții pe sub această rochie sustă, cum se numește. Eu, pe de altă parte, am venit mai pe lejer, în pantaloni scurt, pentru că e o căldură covârșitoare. În interior
pare că este ca o casă, din câte se poate vedea. Ca un loc de studiu, poate, cu bibliotecă. Deci nici pe departe somptuozitatea unui templu. În orice caz, cred că poate aceasta fi prima etapă, pentru că văd că mulți turiști au început să urce pe acolo, ceea ce vom face și noi. Și cât de frumoasă este bucata aceasta mare de rocă de deasupra, uitați-vă cum este sculptată, fabulos arată. Foarte interesant cum funcționează aici propaganda. Ia uitați un pic, deci the illusion of the law of cause and effect. The illusion, the illustration, firea să fie de citit. Ia uitați la care e aia cu treaba de citit mai devreme? Prima. Fix prima. Deci să călătorești, că wasting time, distracția, te duce la pat. Lazy without doing. Deci dacă ești puturos, deci te duce să fii un cerșetor dacă ești puturos. Ok, asta hai să zicem că mai e cu noi, dar aia cu călătoritul nu prea ne-a plăcut. Deci dacă îi faci pe alții nefericiți, depresie, ok. Bun, deci unele se aplică. Uite, deci că revealing the country's secrets, causing serious consequences, dumb person, miserable consequences. Da, deci o zonă ilustrată cu o grămadă de învățături, în niciun caz nu prea sacre, dar aplicabile în această țară, și să continuăm să ne bucurăm de drum. Ca să înțelegeți cât de mare e disconfortul termic, uitați-vă ce pe frunce. O altă chestie pe care vreau să vă spun aici, să o remarcăm, e dacă veniți cu bicicleta sau cu scuterul, sunt tot felul de oameni care o să vă ceară o taxă. Noi am acceptat-o, dar am negociat-o. Ne-au cerut 50.000, le-am dat 20. Sunt destul de ilegitime, să zicem așa, aceste taxe, deci să fiți pe fază. Și am ajuns în partea a doua a templului, unde imediat o să întorc camera. Aici noi trebuie să înțelegem mai multe despre modul în care se venerează aceste temple și cam care este direcția, pentru că nu este ceea ce noi știm deja, Iasmin, nu? Ca fiind, nu e un templu budist, este un templu budist. Eu nu prea văd Buddha pe aici, adică văd o grămadă de variante. Și de aceea sunt așa un pic cam stingher, pentru că nu știm care e mersul lucrurilor. Băi, Iasmin, o fi, dar nu se vede. Sunt alte statui, ok, o fi budist, dar probabil cu alte reprezentări. O să văd dacă pot intra. Ok, bătutul clopotelor e clar budist, de 2-3 ori. Și o să vedem și în interior, poate o să reușesc să intru un pic. Clar, după ce am și intrat și ne-am uitat un pic mai bine, este un templu budist, doar că un pic altfel decât ceea ce știam noi până acum, cu mai multe statui înăuntru și e diferit, dar în același timp ne place să vedem că există această diferență de reprezentare a zonei budiste. Vom continua urcarea, nădușeala e în continuare totală. Nu uitați să vă aduceți cu voi neapărat multă apă. Noi avem aici pe backpack legată o sticlă de 1,5 litri. Încă nu sunt onion. N-am dat drumul la ceapa de la sub braț, dar în orice caz treaba e, vă spun, și n-am făcut vreun mare efort. Efectiv, e foarte mare umezeală și cam asta e reacția corpului, ce să facem. Avem aici în continuare copăcelul pe care îl știm și din fața cazării noastre. Treaba e reală, mai ales că ne-am prăpădit cu țânțarii ăștia. Uitați cum răiesc în jurul nostru și în combinație cu umiditatea asta crescută,
Cred că pe picioare deja s-a și aciuiatul, nu? Deci nu uitați să vă luați la voi apă și spray de țânțari ori când ieșiți în natură, pentru că veți fi victima, uite, sunt vreo 6 care sunt pe lângă noi, agresiunii țânțarilor. Acum că ne-am pregătit și suntem ok, putem să continuăm. Hai, avem mai pot respira, dar nu știu că mai bine că mai pot respira. Vă rog să remarcați frumusețea drumului și acestor roci care acum niște sute de milioane de ani erau casa peștilor. Acum sunt gazda primitoare a acestui templu și drumul este unul foarte, foarte frumos. Chiar te încalcă cu o stare de bine. Pagoda aceasta parcă mi-amintește puțin de grotele și de bisericuțele pe care le mai găsim și la noi în piatră și în zona Greciei, de ce nu, pe la Meteore. Adică este o blendare, ca să zicem așa, amestecare între natură și piatră. Un loc foarte încărcat, așa, cu o energie frumoasă în ce simțim noi pe aici. Și ia să vedem în continuare, nu o să mai intru, doar o să filmez așa din exterior, aceeași idee de templu. Și mai apoi, prin stânga acestuia, se face accesul spre o zonă de peșteră. O intrare în rocă. Și vedem această idee pe care am subliniat-o mai devreme, cum partea de credință se amestecă cu cea a naturii într-o îmbinare perfectă în această peșteră. Umiditatea e destul de crescută, mai picură pe aici pe acolo și din cât aud sunt și niște mici lilieci. Ce frumos se vede, ia uitați un pic, raza asta de soare cum pătrund așa de acolo. Se vede foarte frumos. Da, e un pic mai răcoare aici. Se simte un pic de miros de excremente de liliac, ceea ce e normal, în toate peșterile există, dar cred că și auzim. Am dat drum un pic și la lumină ca să se vadă mai bine, scalele astea sunt foarte lucioase. Și drumul nostru ne duce într-o zonă în care, v-am zis, trebuie să aveți grijă la fiecare pas. Ia uite, aici este un clopot. Deci, efectiv, pe pietrele alea zici că era pe gheață. Ia uite că sunt pe pereți. Pe micuți lilieci. Uite, de exemplu. Uite, unul cred că e chiar acolo, uite. Da, nu se vede în filmare, uite acolo, unde era cu degetul. Sunt mulți. O să opresc aici filmarea că, din păcate, camera nu ne arată ce e aici. Îi dau drumul imediat cea mai multă lumină. La ieșire, o nouă zonă de altar, la fel niște statui. Foarte, foarte frumoasă această peșteră, dar v-am zis, cu foarte mare atenție la partea de alunecare, pentru că se pot întâmpla mici accidente. Uite, și acolo ai văzut, mai era un templu, mai erau niște mici zone. Și acum am ieșit pe partea din spate a muntelui, foarte frumoasă comunicarea din zona din care am intrat și unde am ieșit. Am ieșit pe partea cealaltă a versantului și ne continuăm ascensiunea spre o nouă zonă de ce-o fi, da, cald total. Da, ia să te vedem cum ți se scurge fața. Iată, o față scursă. Și pe aici, imaginați-vă cum se văd pe aici zonele acestea, găurele astea, că înainte era o casa animăluțelor marine, acum este casa păsărilor în general. Spectaculos peisaj în orice caz, spectaculos. Și o altă chestiune interesantă de remarcat, la ei nu se taie copaci, măi, oameni buni, deloc. Adică n-am văzut pe oriunde am mers să fie vreun tunghi de copac tăiat. Din ce am întrebat, este interzis, la fel cum evident este și la noi.
Numai că aici lucrurile sunt cam severe, din câte am înțeles, dacă tai fără permisiune. Uite ce frumos, rog cam de mai aproape, asta urechiul de elefant sau cum se numește. Planta crește pe aici prin natură, lejer. Și să vedem ce ne așteaptă pe următoarea terasă, unde vom ajunge în doar câteva trepte. O altă zonă de templu. Mă impresionează insecta asta care se aude pe fundal. Auziți-o ce zgomot poate să facă. Pe aici bețele au fost aprinse, dar nu prea vars. Au fost ude. Și cred că aici am ajuns în vârf. Pentru că mai departe de aici, don't climb up, deci cam asta este capătul drumului nostru în templu. Sau nu? Mai e ceva, Iasmin, pe acolo? Se mai poate urca? Ia să vedem. Aș fi fost dispus să mă gândesc să dau drumul și un pic la dronă pe aici. Vedem cum ne iese. Uite, m-a păcălit, era în spate, s-a ascuns. Ia să vedem, pe aici mai e ceva? Nu mai. Deci de-aia era și indicatorul să nu ne cățărăm, pentru că este cap de linie. Oricum, la ei, delurețele astea, ca să le spun așa, acele cocoșele, sunt destul de mici ca și regim de înălțime, pline de vegetație, de ferici, de flori. Nu sunt foarte înalți, nu sunt foarte înalte aceste formațiuni. Interesant cum se vede și rădăcina. Uitați-o, rădăcina copacului, cum a putut să se strecoare prin toată roca asta. Cum a venit așa, parcă curge, parcă vedeți, parcă se scurge prin rocă și mai apoi rămâne suspendată și ajunge la pământ. Natura întotdeauna este uimitoare. Ne-am mai tras un pic sufletul, am mai băut un pic de apă, ne-am mai reafirmat în niște gânduri și niște stări și începem să coborâm, pentru că disconfortul termic este total. În orice caz, o ieșire pe care o puteți face undeva rapid, puteți veni și cu bicicleta lejer până aici, dar nu, deci e o ieșire de jumătate de zi, așa, fără niciun fel de deranj. Deci, una peste alta, dacă ar fi să dăm o notă așa, merită această ieșire aici în zonă? Nota 7. 7. Eu îi dau tot așa un 7 și în asta includ inclusiv disconfortul ăsta termic, dar nu e nicio vină, glumesc, dar ca idee... Sunt probabil lucruri mai drăguțe merită, de făcut, da. dar Da, am zis că era aproape și să verificăm și noi. exact, să vedem despre ce e vorba. Ok, o să întrerupem aici transmisiunea și continuăm de la noile direcții pe care o să le căpătăm. Facem și niște poze, poate pe jos, vedem. V-am promis că revenim cu imagini din gară, tocmai ce am venit pe scooter cu gazda noastră și eu s-am întors cu scooterul la cazare ca să putem căra bagajele. Așa arată gara de aici din Ninh Binh. O gară micuță ca la noi, așa. Copiii fac cu mâna pe la tren, cât mai și pleacă. Eu la fel. Trenul arată așa la prima vedere destul de civilizat, vedem cum o fi și înăuntru. Iasmin și-a făcut un prieten acolo. Foarte conversații. Sunt foarte dornici copilașii de pe aici să vorbească în limba engleză cu turiștii și un exercițiu util pentru ei. Mai mulți ne-au oprit de pe la școală să vorbească cu noi. Aici în gară există și un butic. Vă spun sincer, deci dacă eram în gară și în București, și în Caracal, și în Brașov și oriunde, condițiile nu pot să zic că erau cu mult diferite față de ce e aici. Așa că nu este o experiență de nefăcut. Plus că văd că mai sunt și alți turiști pe aici, ca și noi. Suntem ok. Biletele am putut să le luăm online. Hai să mai vedem pe aici. Deci ce mai avem? Avem ATM. În caz de ATM, hai ca să fim așa pe pronunție corectă.
Dar nu știu pe unde o fi. Cred că acolo unde scrie la doamna. Hello, uite ce zâmbitoare doamna. Așa. Pe aici tourist information, chestii, dar v-am zis, nu e mizerie de aia, nu miroase a urină, nu e nenorocire. Uite, bine, nu mă duc acum la toaletă, dar ar fi fost un reper să mergi într-o baie din gară să vezi cum e. Ia să văd ce e Iasmin. Da? La 10:30. Ok. Acum este 10 fără un sfert, deci mai avem 45 de minute de petrecut pe aici prin gară. Se anunță trenul nostru că vine. Suntem noi. Un domn care cred că e de aici, de la Servicii Plus. Două bucăsturiști, eu și Iasmin. Și încă un cuplu. Mai vine un cuplu. Ok. Nu știu. Și întrebarea Sadie. Unde mergem? Dong Hoi. Dong Hoi. De la Dorohoi mergem. Ai și apă până la Dorohoi. Mai avem jumătate de sticlă. Seama că mai avem 2 sticle, că ne-a dat doamna de la cazare. Ne-a dat doamna de la cazare și apă, ne-a dat și mâncare. Și banane și snack-uri. Și snack-uri și de tot. Deci mergem până la Dorohoi, a? Vezi că dă cu artificii acolo în zare. Vedeți, sunt doar 4 oameni între ei și mă telefonă pe toți în același compartiment. Eu sper să avem compartiment private. Ar fi, mamă, ce bine ar fi. Hai să ne așteptăm unde e vagonul. Nu știu în ce vagon avem, un 1. Dar ce liniște, sper să fie în tren și la fel. Dormim. Mamă, să fie tâc, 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 tâc. Va fi un drum liniștit față de ala cu autocarul în care se claxonează practic non-stop. Intrarea trenului în gară. Un film clasic transformat în realitate. Se apropie. Vine. Iată că se apropie. Iată-l că intră în gară. Suntem pregătiți să te luăm, trenule. Și într-un final se prezintă cu ai săi 3 ochi. Vedem ce vagon. Unde este vagonul? Aici nu este vagon, cred că pare ceva tehnic. Ok. Bun, deci ăsta e aici la O, probabil. Vagon restaurant. Hai că a plecat și trenul, ne-am și urcat. Exact cam ca la noi arată. Iuhu! Mai rău? E, mai rău. Că la noi nu sunt câte 6. Ok, da, deci sunt practic 1, 2, 3, 4, 5, 6 și ne baricadăm aici ca să nu mai urce nimeni. Vedem că Eu n-am înțeles ce tu zicea că... era un nășic pe aici de băia și niște bănuți, dar noi deocamdată ne facem deci treaba. când am ales locurile, nu mi-a părea care sunt sus, care sunt jos. Mi-a părea că sunt 6 locuri și am ales 2, știi? Și culmea că am ales pe alea de sus de tot. E super. Ne facem treaba de N-ai voie bine. să închizi mâncărul, n-ai voie să închizi. Am închis și cu zăvorul și nu mai e scăpare. Hai! Cam asta este aici, că pălăriuța e acolo, apa e în regulă. E bine, avem și încărcător aici pentru telefon dacă e cazul, radio. Bună dimineața! Tocmai ce ne-am trezit. Vai, ce peisaje pe afară. Ia uitați un pic așa. Apă, munte, de toate. Am dormit foarte bine. Am avut și noroc că am fost singur aici în cabină. Deși teoretic puteam fi 6 oameni, vă dați seama ce ar fi însemnat. Unul aici și ne-am stat jos. Și a fost a fost bine, că a fost răcoare. Aer condiționat toată seara. Nu foarte tare și nu foarte intens, să nu ne doară gâtul. Contra, șinele, să zicem așa, dezavantaje, șinele pe la ei, pe anumite zone. Pe cuvântul meu că m-am rugat de vreo 2 ori să nu sărim de pe șină. Efectiv așa făcea trenul. Zici că eram pe câmp, nu știu ce se întâmpla, făcea și așa, nu știu, deci vă spun sincer, m-am rugat, nu știu, eram în somn, să nu se întâmple vreun accident. Au fost unele momente în care am stat pe loc cam degeaba, deci am dormit așa pe etape, dar bine pe total.
Deci asta a fost singura chestie cu șinele, dar ca și pe la noi. Sunt bucăți, uite cum e acum de nice and easy și tot ok, dar au fost și bucăți ciudate. Aer condiționat, nu ne-a deranjat nimeni, noroc că v-am spus, am fost singurii de aici din această cușetă, să o numim așa. Și ușor, ușor ne apropiem de destinație, se pare. Bineînțeles, cu o întârziere de vreo oră și ceva, iarăși nu ne surprinde chestia asta, adică e ok. Cam atât. Trec pe aici oamenii de dimineață cu cafele, cu hot dogs, cu chestii pe hol, nu știu dacă am mai prins. Ia să-i văd. Nu, mai a trecut, era o doamnă mai devreme. Toaleta cam mizerabilă, așa, cam miroase. Dar ce să facem, ne adaptăm. Deci, iarăși, nu vrem să facem comparații, dar nu prea se compară cu trenul numărul 10, trenul de noapte din Thailanda, cu care am fost spre Chiang Mai. Dar una peste alta e ok. E ok și cu asta basta. O să merg și la vagonul restaurant să vedem acolo ce au la micul dejun. Să vedem și cum arată, că aseară nu ne-am dus, că erau băieți la citirică, erau se cinsteau pe acolo și să nu fie ieșit prost. Dar o să merg acum să văd cum arată pe zi vagonul restaurant. Și deci una peste alta o experiență decentă. Acum trecem pe lângă un cimitir. Așa arată la ei cimitirele. Cu totul altfel decât știm pe la noi. Ia să vedem și pe Yasmin. Apare și imediat, dar pe hol aici în capăt este și un automat ăsta de apă. Nu l-am folosit, că nu aveam prea multă încredere, nu știam care e treaba cu el. Hey, good morning! Aici este o zonă de lavoar. Și acolo sunt niște copii care sunt foarte încântați să le vadă. Da, e foarte frumos. Uite, cu bivolii, bafălăi, munții și numai de bine. Doamna vine mai devreme crembuști. O să vă duc un pic și la vagonul restaurant să văd cum arată. Da, e frumos. E destul de frumos, dar suntem la țară aici. Uite, aici, la canale, apă. Acum o să ajung la vagonul restaurant. E vechi trenul, se vede că e cam vai de capul de asta. Era chiar lângă noi vagonul restaurant. Aici văd că poți să stai. Ai și măsuță frumos. Alo. La care poți să stai pe aici, să servești ceva, te uiți pe afară. Și cam asta e la vagonul restaurant, adică din câte se simte, cred că se poate și fuma pe aici. Deci un vagon micuț, unde băieții văd că își servesc cafeaua și țigara de dimineață. Cam asta este vagonul restaurant în forma lui decentă. E ok, na. Referitor la costuri, biletul a fost 100 de lei pe persoană, numai că noi l-am luat de pe un site pentru a ne asigura că prindem locuri, etc. Credem că el e mai ieftin, adică pe bilet când ne-a fost emis scria 80 de lei. Și poate la fața locului în gară, nu știu, acum încă o dată, depinde de ce preferați. Noi am preferat siguranța și le-am dat un pic mai mult. Vă spunem chestia asta că dacă aveți un răgaz și veniți mai din timp în gară, puteți să luați direct din gară și probabil că o să fie mai ieftin. Cât de ieftin, nu știu să vă spun. Și țineți minte treaba asta cu, o să vă arăt acum, cu paturile, pentru că în caz că va fi trenul plin, ceea ce sper să nu vi se întâmple, numărul cel mai mare, 41, este cel mai de sus. Numărul cel mai mic, 37, este cel mai de jos. Că noi am fost un pic confuzi. Deci dacă vreți să aveți loc jos, căutați cifra mai mică. Da, deci cifra mai mare va fi sus. O altă recomandare este legată de baterii externe. Pentru că m-am bucurat eu când am văzut prizele, când am venit în tren. Am zis, mamă, hai că ne-am scos. Acolo zic, ia uite, hai că avem prize, e treaba bună. Doar că erau nefuncționale. Deci nu funcționau. Adică vrei să bagi în ele, să bagi în priză și nu mergea.
Ia, hai că au venit copilași și peste noi. He is 10 and she is 7. Sunt foarte încântați să vorbească în limba engleză copiii și îi aduc părinții de obicei la noi la conversație. Așa că acum începe, nu o să-i filmez direct că poate se intimidează. Dar uite ce simpatii sunt. Khoi. He is Khoi. Yes, his Vietnamese name, but his nickname is Justin. Justin. Da, Yeah. ne băgăm la conversație acum, Why is your nickname ignorând absolut tot ceea ce ține de condiții, chestii. Eu vă relatez aici ca să știți la ce să vă așteptați. Oamenii sunt frumoși, o mare parte din ei sunt frumoși, da? Nașul, când am ajuns aseară, ne cere niște bani ca să dormim la patul de jos, în loc la cel de sus. I-am spus că nu avem, nu am dat nimic. Deci face slalom. Dar per total oamenii sunt foarte frumoși aici. Când nu întâlniți pe aia frumoși, ignorați, dați-le pace. Înțelegeți că sunt un popor care au trecut prin multe până să ajung aici. Încă o chestie, nu știu dacă am apucat să vă explic care a fost argumentul sau cum am luat decizia de ce să mergem cu trenul și nu cu autobuzul. Vreau să mă asigur că avem această informație clară. Faza e că noi fiind în Inpin, unde era practic o zonă de conexiune, să spunem așa, o zonă intermediară, erau foarte mari neșanse ca autocarele care trec în zonă, care nu erau prea multe la număr, să fi fost pline deja, iar aici se cam practic luatul oamenilor peste capacitatea autocarului și asta ar fi putut însemna să avem ghilimele de rigoare locuri pe hol autocarului. Cum ăștia conduc pe aici ca niște zdrugoatici și cum traseul era lung de 8 ore, să fi stat pe hol, să nu fie avut loc, cam nasol. Și de aceea am preferat să dăm un pic mai mult pe tren. Va fi un pic de chin pentru că unde să ne lase trenul nu avem o conexiune directă înspre oraș, dar vom găsi o variantă versus autocarul care te lasă direct acolo unde ți-ai fi dorit. Pentru noi am zis că e un risc cam mare să mergem atâtea ore într-un autocar suprapopulat și cu riscul de a nu avea locuri. Deci cam asta a fost ideea și cam asta a fost la baza lor deciziei de a merge cu trenul versus autocarul.